Bună ziua, sunt Cristian Hagi, bine v-am găsit la Punctul PI, la Tomis TV. Vorbim astăzi despre comunitatea elenă din Constanța. A avut loc un eveniment important în urmă cu 4 zile. Alegeri. Noul președinte al comunității este și vechiul președinte al comunității. Vom vedea câți contracandidați a avut și câte voturi a obținut. Bun, încercăm să aflăm și ce s-a întâmplat în mandatul dumnealui, ce se va întâmpla, asta ne interesează foarte mult, în următorul mandat. Vorbim puțin și despre Constanța noastră, cea de toate zilele, dacă avem timp. Domnul Anton Antoniadis, vechiul și noul președinte al comunității elene Elpis din Constanța. Bună ziua, mulțumim că sunteți alături de noi. Bună ziua, bine v-am găsit. Bun, 100, nu știu, 20 și ceva de voturi pentru la alegerile de acum 4 zile și 5 voturi împotrivă. N-ați avut mari emoții, nu? Emoții sunt oricând. E superb că la noi în comunitatea elenă totul e deschis. Și ați văzut, s-a votat toată lumea cu mâna sus, deci nu resentimente că uite să ce-i fac eu ăla că nu m-a votat. Deci nu cu biluțe ca în parlament. Nu cu biluțe, nu cu și așa mai departe. Totul merge ok. Într-adevăr, au votat al doilea mandat al lui Antoniadis și ultimul. Punct. Așa spune statutul sau nu mai vreți? Așa spun, nu. Am făcut modificări la statut mai de mult și am stabilit că decât să ne căpătăm cu senilii în... Pentru că la un moment dat, de la o anumită vârstă, poți să capeți anumite neplăceri și să te înfrățești cu neamțul. Președintele Statelor Unite ale Americii are, nu facem o comparație, dar spunem așa o informație, 74 de ani, nu? Știu, da, mai puțin contează americanul că e acolo la el în America, mai treci un ocean, te mai deci aici ați hotărât că două mandate sunt aici noi suntem împrățiți cu nemții foarte bine pentru că noi tragem acolo și chestia asta care se numește ce-o fi având și omul ăla vine de la nemți, se numește Alzheimer. Deci decât să avem unul care să fie forever acolo în frunte, am zis bă frate, două mandate de președinte, la fel ca și în comitet. 3 mandate în comitet. Ai avut 3 mandate în comitet, te duci acasă, îți crești copiii, te mai duci la pescuit, mai te mai duci la vânătoare, ai multe alte. Hai să vorbim cinstit. Vorbim de o comunitate. Indiferent că este o comunitate de... o comunitate a minorităților. Că e o comunitate de artiști, că e o comunitate de ce vreți noastră. Important e o organizație în care niște oameni ar trebui să se înțeleagă superb. Și atunci... indiferent pe ce funcție, că ești simplu membru, că ești președinte, ar trebui să faci aceeași chestie. Să vii și să dezvolți acea comunitate, să vii cu idei, să, nu știu, să pui în practică. Am înțeles, nu contează dacă ești președinte sau membru simplu, nu? Dacă exact. Ești să ajuți comunitatea sau mi se pare logic. Mi se pare logic. Contracandidații ați avut sau nu? Domnul Mihnea Hagiu s-a retras între timp. Și mergem mai departe cu zâmbetul pe buze. Am înțeles, dar rămâne alături de dumneavoastră. N-are cum să nu rămână. Am făcut o echipă, s-au schimbat 4 membri în comitetul de conducere. S-a mai diminuat puțin vârsta celor din comitet. L-ați întinerit. S-a întinerit un pic comitetul, ați văzut, noi mergem, ne place și la biserică. Și de acum încolo facem și botezuri. Ok, da. O paranteză, ar fi bine, nu știu, ca în politică din România să se aplice sistemul acesta de 2 mandate la primării, de exemplu. El se aplică la președinție, da. Ca da. Să din punctul meu de vedere, da, chestia nu, personală. Nu numai al meu, din foarte multe puncte de vedere. N-ar fi rău. N-ar fi rău la primărie până la 2 mandate. Hai să o vorbim pe aia logică. Până la 2 mandate primul pas ar trebui să fie din 2 tururi. Dar până la 2 tururi ne mănâncă pe noi. Deci să fie alegeri din 2 tururi. Păi poate vom avea domnul Antoniadis, că așa au spus, nu? Acum 2 ani de zile toată lumea voia. Nu știu, liberalii voiau alegeri în 2 tururi, dacă nu mă înșel. Să vedem dacă mai durește. Câte mi-amintesc eu așa. Și dacă faceți o retrospectivă pe camere și luați așa aleatoriu imaginile, toată lumea vrea câte ceva. Toată lumea promitea câte ceva. Da, numai că nu s-a întâmplat. Mi-amintesc sloganuri de alea, plăcuțe suedeze, mi-amintesc de toate pentru toți. Și ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat nimic.
Nimic. Au rămas sloganurile cu care asta este mentalitatea noastră, ăștia suntem, așa suntem construiți, mai luăm un ulei, mai luăm, s-a terminat, scuze, cu uleiul, zahărul, pixul, roaba, bicicleta, s-a dat legea coada de la bicicletă. Nu mai e voie să oferi cadouri. Exact. Păi da, și e foarte bine. Oferi cadouri din vârful limbii. Promit că, promit că, nu, se oferau la propriu geci, da, dar noi punem totul la chestia asta. Hai, uite, o să, mamă, a zis ăla că o să facă. Mamă, a zis ăla că o să facă. De 30 de ani tot punem botul la chestia asta. Și aiurea în tramvai. Când o să ne trezim, atunci poate o să ne fie și nouă mai bine. Bun. Ce ați făcut mai bine în acest mandat care s-a încheiat? Care e, nu știu, principala realizare? Greu, nu? Greu. Greu pentru că au fost multe. Zău. Ați văzut, avem sute de evenimente. Știu, sute de am urmărit în toți acești ani. Enorm de multe. Mă gândeam cu o întrebare. Pentru că, hai să o spun pe aia. Hai să zic, nu știu, pentru mine cel puțin. S-a votat strategia aia culturală. Da, a Constanței, da. Anul trecut. A stat în dezbatere un an de zile, s-a votat, e foarte bine, Dorin Popescu a făcut un lucru foarte bun. Extraordinar. Consilier al primarului Virgil. Acolo noi avem 14 proiecte. De unul văd că au început, s-au apucat, partea... Cum au ajuns proiectele? Ați avut o discuție cu domnul Popescu sau cum au ajuns strategie? Ați primit o invitație? Dezbatere publică. Am primit o invitație, dacă avem proiecte, să le dezbatem, să le propunem. Da. Și am prezentat acolo 14 proiecte. 14 proiecte care, cum să spun, au fost, am încercat și am reușit să propunem proiecte cu dublu sens. Unu, pentru ridicarea imaginii acestui oraș și de a aduce bani orașului. Nu proiecte care să pună în valoare numai comunitatea elenă, nu? Doamne ferește, pentru că un proiect să cumpărăm Hanul Balcani, de exemplu, care s-a și... Au început deci despre acesta vorbeați, nu? Exact. Hanul Balcani. Da, am citit, nu, interesant. Hanul Balcani știe toată lumea, e o clădire lăsată în paragine care aparține unor privați acum. Noi ați răspuns așa, haideți să-l cumpărăm, să-l cumpere primăria ca să... Ce să facem acum? Este păcat. Mai devreme sau mai târziu Ștefan cel Mare se va face. Ideea a fost în felul următor. Dacă faci Ștefan cel Mare și va ajunge, să zicem, din nou o stradă comercială, avem... Unde sunt polurile de cultură în Constanța și mai departe? De ce țipă artiștii plastici? Că n-au unde să expună, nu au galerii de artă, nu au NXZ. Și am zis așa, Hanul Balcani a avut sus o groază de camere de hotel, pentru că a fost și hotel sus. Dacă amenajezi fiecare cameră acolo. Deci primăria cumpără Hanul Balcani. În propriu sus primăria, eu, noastră, fiind constanțeni, cumpărăm noi Hanul Balcani. Noi îi cumpărăm. Primăria o face din banii noștri. Da. Pentru că primăria este doar un administrator, da? Și atunci am renovat tot Hanul la Balcani, avem cele camerele de sus. Și spunem așa, bă, cât mă costă pe mine, cât am cheltuiel cu camera asta pentru o lună? Am 100 de lei. Hai bă, 110 lei. Și le dăm artiștilor plastici, pentru că avem o groază, pictori, sculptori, de toate pentru toți, care n-au unde să expună. Oamenii aia trăiesc din așa ceva. Fiecare avem meseria noastră. Unii aurari, unii fac șuruburi, unii fac shipping și așa mai departe. Alții zeri, fiecare cum a putut. Asta este meseria și plăcerea lor. Da? Bun. Hai mă, le dăm cu 110 lei. Adică scoatem un profit, chiar modic fiind, dar promovăm un pic toată chestia asta. Avem în rest spațiile comerciale de jos. Cum ar fi în timp ce un stand-up, să nu-l într-o sală închisă, un stand-up să stau și o halbă de bere în față, că nu moare nimeni. Cum ar fi să văd o piesă de teatru și să mănânc o prăjitură? Ce bine asta, domnule Antonie, deci, nu știu, artă de la etaj cu un țap de bere Nu știu, vă întreb. Bun, ok, nu suntem noi obișnuiți, dar credeți că nu s-ar putea face și ar fi o chestie extraordinar de benefică? Cum pot ăia la alții și noi nu reușim? Ai întrebat, cred că ar fi o atracție turistică, evident, de care orașul are nevoie. Da. Bun. Ce să mai luăm de acolo? Bun, să nu... Am propus și o alee a minorităților, pentru că, să fim serioși, oricine iese
pe sticlă, cuvântare publică și ce vreți noastră, primele cuvinte sunt următoarele. Aici, constant, oraș, multietnic. Realitatea care e? Cine face ceva pentru? Nu face nimeni nimic. Mergem okay. În peninsulă, vedem biserica greacă, vedem moschee. Am propus și eu o alee a personalităților, minorităților. Pentru că minorități, nu să spuneți că eu, de exemplu, fac parte din comunitatea greacă. Ce sunt? Sunt minoritate? Da, ca etnie. În schimb, sunt români. Sunt români. Dar sunt foarte mulți care au participat la înălțarea acestui oraș. Nu e păcat să nu avem... ar fi păcat să nu avem această alee cu niște personalități ale Constanței. Câți dintre noi, constanțenii, nu ăștia din Transilvania sau Moldova sau Bucovina, știu că Orient Expressul oprea la poarta 1? Nimeni. Ce mare șmecherie să iei un vagon de ăsta, că și așa nea Grindeanu le scoate pe astea din port, da? Și le aruncă la fier vechi. Să iei unul de la fier vechi, să-i dai lui Vasilică care restaurează vagoane sau, nu știu, orice tapițeri, cred că poate să facă chestia asta, să-i dai o poză cum arată un vagon de la Orient Express și să ți-l facă vagonul. Și când vin turiștii, să le pui o taxă de intrare. Uite, bă, aici oprea. Și credeți-mă, nu numai turiștii, vin și constanțenii să vadă. Și lângă el să mai pui și un totem. Pentru că puțină lume știe că cu Orient Expressul și prin portul Constanța, asta să fie așezat lângă poarta 1 undeva. Puțină lume știe că prin portul Constanța, tezaurul Poloniei, familiile regale în timpul războiului, pe aici au plecat din Europa. Niște chestii de... Bucate de istorie, da. Bucăți de istorie pe care putem să scoatem și bani. Interesul care e? Să promovăm orașul ăsta. Să atragi turiști români și străini. Constanța ce are? Are portul, o să aibă gaze și are turism. Da. Haide să facem pe chestia asta. Constanța nu are o fabrică de, nu știu, un laminor, să poți să zici că, uite, promovăm laminorul. Promovăm ce avem. Am înțeles că există să dea Dumnezeu să... am citit ziarele de astăzi și am văzut undeva, nu mă întrebați unde, pentru că n-am cum să vă spun, că nu știu. Încep niște studii, o chestie jos la Plaja Modern, să se facă, cu ajutorul Dumnezeu, poate se consolidează și malul cu ocazia asta. Și atunci o răsufla usurați cu teatru și cu biserica greacă acolo. Dar încă unul din proiectele care le-am propus ar fi următor. În Podcoava, aia, după ce intri pe Plaja Modern, au fost niște cărciumiari acolo. După ce intri de jos, da? Pe jos. Da. Unde s-a făcut acel loc de joacă. Da, cele de pe stânga, când intri Bravo. Pe stânga. Bravo. Da. După locul de joacă, da, erau niște cărciumiari acolo, în Podcoava aia. Da, le știe multă lume, probabil. Care nu mai sunt. S-au demolat. Cum ar fi ca în acel perimetru așa să ai o cărciumă grecească, una turcească, una chinezească, poate, da? Una arăbească, una rusească, una lipovenească, una de toate și pentru toți. Iar în mijloc să ai o scenă. Cum ar fi pe scena aia, nu știu, de la 6 seara să înceapă un sfert de oră azi, încep grecii, mâine încep nu știu ce. Și din sfert în sfert de oră să ai muzică, bun gust, dans și ce vrei tu. N-ar deranja pe nimeni, pentru că dacă ai pune boxele spre mare, e clar că orașul sau locuitorii, oamenii care dorm, n-ar avea de ce. Probabil că nu se cânte la două noaptea, da. Doi, chiar dacă cânti la două noaptea, nu văd care ar fi problema. Da? Și nu vă spărați pe mine. Cred că am avea puțin mai mulți turiști și iarna. Lucruri ușor de făcut în principiu. Poți să pui la dispoziție niște spații și apoi îi lași pe investitori. Nu niște spații, nu. Nu să-i lași așa. Bine, să le pui niște condiții, dar trebuie să le creezi. Nu, da, proiectele, părerea mea, proiectul de cărciumă grecească, să zic, nu făcut de minoritatea greacă, făcut de primărie, împreună cu primăria, să spună, bă, Vărle, așa faci.
Tu nea, nu iei pe Antoniadis, iei pe comunitate. Da? Nu ți-l vând. Nu ți-l vând. Eu nu vreau să ți-l vând. Vreau să ți-l concesionez pe niște chestii foarte, condiții, evident, foarte bine și respectate. Da? Ți-l dau pe doi. Dacă într-un an jumate n-ai terminat construcția, ura și la gară, tot ce ai construit e al meu. Da, tu ai pierdut bani. Și așa mai departe. Să fie niște chestii deschise, oneste, transparente, cum vrei. Nu cred că conform legii poți să impui și niște tarife. Eu aș impune dacă s-ar putea, dar nu ai cum. Legal n-ai voie să faci chestia asta. Și atunci, garantat, deschizi încă o chestie în Constanța de interes pentru oricine vrea. La fel cum noi ne ducem și mâncăm la bulgari, nu știu unde, că e mâncarea extraordinară. Ia, bă, vin și bulgarii încoace. Bă, noi n-avem cârciumă cu mâncare nu știu de care. Indiană. Făcută de indian acolo, de la mama lui, să pună piperul din buzunar, să-l arunce, sau turcul ăla, știi, da. Sarea, se prinde. Da. Să faci niște chestii mici, care să-ți dea... Ce scriu ziarele? Ce transmit televiziunile când spun despre Constanța? Vorbesc despre ce Mamaia au? Nord, despre cluburile, bravo, de acolo și nu, despre ce vorbesc din cluburi. În general, vorbesc despre Casino, Șantierul Naval, Portul Constanța, de hotelul n-ai cum să vorbești, că sunt prea multe. Da. Hai să vorbim și despre niște obiective care să rămână acolo, în interesul întregii românii, în primul rând. După aia, ce străini mai vin, aia e partea a doua. Nu vreau să facem politică în emisiune. A trecut aproape 9 jumate de când actuala administrație este instaurată. Se pot face aceste proiecte într-un interval de 4 ani de zile? Sau, nu știu, nevoie de mai mult timp? Anul Balcan, ce spuneați dumneavoastră? Anul Balcan, care e început. O rugăminte. Deci, strategia de dezvoltare culturală a Constanței este făcută pe 10. Deci, normal și de drept ar fi ca, indiferent cine vine în acești 10 ani, aceste programe să fie puse în aplicare. Mi-a spus să nu vorbim de politică. Deci nu vorbesc. Am zis că nu vreau, puteți să spuneți ce vreți. Deci, acum apuc, nu mai termin. Partea grea cu politica la ora asta este că astăzi vine X partid politic, ia biciu pregătit din timp, ia lama aia de bărbierit deja ruginită cu care începe să taie gâturi. Da? Aici e partea proastă. Nu e așa, domnule Antonias, nu e așa, vă contrazic. Vă contrazic. Prostii. Păi vă dau 3 exemple mari. Bulevardul Lăpușneanu, Bulevardul 1 Mai și sunt și altele care sunt continuate. Nu vorbesc de asta. Adică sunt începute de PSD și sunt continuate acum, de actuala... Da, să dea Dumnezeu să nu fie spun că și bine cu programul că e rău, ăsta. Așa, Ștefan cel Mare, început de anul trecut. Iată, Cazinoul, început de fosta administrație centrală. N-a zis nimeni, domnule, ce faci? Reparați Cazinoul, ce Dumnezeu? Sala polivalentă și așa mai departe. Care trebuia să fie, au fost, mă rog, lucruri făcute pendelete, cum le facem noi. Sala polivalentă trebuia să fie gata undeva în mai. Așa anunțau cei de acum câțiva ani. Nu contează, important e să fie gata. Se lucrează la ea, da. Cazinoul va fi gata undeva în martie 2023, anul viitor. Poate o fi aprilie, poate fi mai, dar se lucrează. Eu văd că nu au renunțat la proiecte, să știți. Păi n-au cum să mai renunțe, că deja băgați bani, iar însemna să se ducă pe apa sâmbetei. E, să dea Dumnezeu așa, deci, să fie și cu chestia. Strategie pe 10 ani de zile și spuneți că ar trebui continuată de oricine. Au trecut vine. A trecut data de 10 mai, da? Care pentru regalitate, să zicem, reprezintă o dată istorică. Și pentru noi dobrogenii reprezintă ceva deosebit. Pentru că știți foarte bine, în istoria țării astea, Dobrogea, la un moment dat, a fost, ce să luăm? Dobrogea sau Bucovina și așa mai departe. Pe vremea aia, Carol a avut viziunea Dobrogea. Da? Și a venit Dobrogea înapoi la România. Contestat la un moment mai puțin, știți foarte bine cine a contestat decizia și câți
stropitor avea și el săracul în ureche la care îi spuneau nu lua Dobro, o decizie ia, nu care lua să ar fi foarte decizie bună, înțeleaptă, pentru că nu ai teritoriu în România cu asemenea bogății ca în Dobrogea. Adică, dacă noi am închide azi podurile de peste Dunăre, cred că am putea să trăim liniștiți numai din ce avem în Dobrogea. Avem munți, avem. Chiar dacă sunt puțin mai mici așa, micuți, le mai punem drojdie și poate mai cresc. Avem munți, avem. Avem Dunăre, avem. Avem mare, avem. Avem petrol, avem. Avem gaze. Adică avem tot ce ne trebuie în Dobrogea. În același proiect de strategie am propus, pentru că nu avem în Constanța, n-avem încă o statuie ecvestră. Iar Carol, pentru Dobrogea, chiar a reprezentat punctul ăla de cotitură în care am crescut, cum să zic, am Dobrogea a renăscut atunci, da? Statuia lui Carol. Cred că ar merita o statuie ecvestră. N-avem niciuna ecvestră în Constanța. N-ar merita o statuie ecvestră Carol pentru ce a făcut. Ok, știu, regalitate contestată, dar aici nu contestăm, aici nu vorbim de regalitate, vorbim de un nume de om care a făcut ceva pentru Dobrogea asta și mai ales pentru Constanța. Da? Și pentru Constanța ați văzut că s-au făcut o groază. De la podul de peste Dunăre, portul și așa mai departe. Toate astea sunt, am 14, comunitatea Elena Elpis are 14 proiecte în strategie bine definite. Deci ele au fost cuprinse acolo, da, și ar trebui să le vedem ușor, ușor puse în practică. Nu? Așa ar trebui să, da, le vedem. Dacă nu azi, mâine, mă rog, în viitor apropiat. Acum e cam târziu. Astăzi e cam târziu. Azi e cam târziu, am înțeles, un pic. Da. Dar se pot face, adică nu e mare lucru. Sincer, nu e mare. Eu, sus pe Hanul Balcon, pe balcon, acolo e un afiș. Ce scrie? De vânzare și număr de telefon. Am sunat la numărul ăla de telefon și am întrebat. Mi-a răspuns un domn. Bună ziua, bună ziua. Bă, cât costă? Bă, cu vândonare. Cât costă? 800 de mii, mi-a spus omul. Bă, nenezic. Euro, nu? Da, dar nu mai lăsăm un pic la preț. Și eu m-a zis, domnule, da, dar nu mult. Bine, zic, mulțumesc frumos, dacă vă contactez. Și am închis. Deci, hai să zicem 800 de mii de euro. Hai să zicem că poate i-a mai crescut valoarea. Nu știu, un apartament pe Bulevardul Mircea, vă dau un exemplu, pe strada Mircea cel Bătrân, de 4 camere, ales micuț, 80 de metri, 84, costă cam 150 de mii de euro. Deci tot Hanul Balcan ar fi cam cât 5 apartamente din centrul orașului. Da. Dar, dacă e mult sau dacă e puțin, nu știu, să decide. Hai să vorbim aceea, în aceeași măsură, în momentul în care acolo cumperi un apartament, la 150 de mii, pe bune, ți-ai luat valiza și ai deschis-o acolo, ai pus hainele în șifonier, s-ar putea să dea, s-ar putea și să dai drum. Dar aici mai vii probabil oricum, cu un milion. Aici cred că mai bagi pe puțin un milion jumate în reabilitare. În reabilitare, dacă nu chiar două. Da, dar important dar e să-l cumperi. Că dacă cu 3 milioane ai avea un obiectiv care ți-ar aduce, ar crește prestigiul Constanței, ai da, cum să spun, orice pentru cultura Constanței. Ai da și acestor oameni, ați văzut, au fost și niște proteste ale lor. Le-ai da și lor. Artiștilor, da. Exact. Sunt artiști plastici, într-adevăr, care n-au din asta trăiesc. Acum pot să nu mă gândesc așa și nu știu, poate avem noi o problemă. Anul trecut și anul acesta, primăria va face la fel, a închiriat beculețe de Crăciun cu 1 milion de euro. De ce să nu cumpără Hanul Balcan cu 800 de mii să închiriem beculețe cu 1 milion de euro? Nu înțeleg lucrurile astea. Mă depășesc cumva. Nu știu, poate le înțelegeți dumneavoastră. Dar nu era o întrebare, era și o observație. Da. Uite, ce se întâmplă anul trecut, ce se va întâmpla și anul ăsta, pentru că primarul a spus, da, vom continua să luăm beculețe, pentru că lumea le dorește. Și Hanul Balcan, care odată cumpărat, rămâne, dar poate nu-l vrea lumea. Poate nu vrea domnul Antoniadis. Poate cine să nu vrea? Lumea, constanțenii, poate vor beculețe de 1 milion de euro și nu vor Hanul Balcan. Nu vor să facă acolo un acum, centru cultural, artistic. Îmi pare rău, dar odată votat de Consiliul Local. Acest proiect s-a votat în Consiliul Local. Deci a fost aprobat. Tot ce scrie acolo a fost aprobat de Consiliul Local. Acum, să fim cinstiți. Constanța e un oraș aparte al țării ăsteia minunate.
În Constanța, dacă Antoniadis cu Hagi ies pe stradă și ridic o mână așa și spun alb, pe pariu, din 10 inși care trec, zgrândea. De ce mă nu și negru? Dacă ridici două degete și spui alb și negru, din aia alții 10 care te zgrândea, dar ce ai mă cu galbenul? Dacă ridici trei degete, niciodată nu o să fim mulțumiți de ce avem. Nu numai că nu suntem mulțumiți, același chiștoc o să-l aruncăm pe jos, aceeași bucățică de hârtie o să o aruncăm și pe aia pe jos și nici nu ne uităm în urmă. Da? Când încă nu începuse Ștefan cel Mare, o doamnă, la vreo 50 și un pic așa de ani, a ieșit din alimentarea din Antoniadis, că mă ducesc să cumpăr. Recunosc că fumez un pachet de țigări. Băc, cu hârtia jos. Am ridicat-o și am zis, doamnă, nu vă supărați. Aveți coșul de gunoi la pe bune, chiar erau trei pași. E greu? Tot te recu. Astăzi suntem noi. Dar la un moment dat o să ne civilizăm. O civilizăm. Așa cum au ajuns să ia pe lună, așa cum să sperăm că ajungem pe Marte, așa o să ne civilizăm și noi la un moment dat. Am văzut o dată o sacoșă roșie aruncată la întâmplare aici pe Boulevardul Tomis. S-au dus cei de la firma de salubritate. Nu, aici căutat, e deja nesimțire. Măcar trebuia să fie trei sacoșe roșii. Au căutat în gunoi. Au găsit proprietarul. S-au dus acasă. Au bătut la ușă. A ieșit o bătrână. Doamne, asta e gunoiul dumneavoastră? Da, zice. Păi l-ați aruncat pe stradă. În fața primăriei l-au aruncat. A zis, da? Păi de ce? Păi zice, era vineri, să o țin în casă până luni, când vine gunoiul, l-am lăsat acolo. Aici n-a mai chemat poliția locală să o amendeze, din câte știu, o bătrână, mă, dar ăștia suntem noi, da? Ne aruncăm gunoiul afară, pentru că afară e teritoriul nimănui. Acasă suntem noi în spațiul nostru și îl ținem cât de cât curat sau cât putem și nu ne interesează ce se întâmplă în afară casei noastre. Noi, constanțenii, suntem un oraș aparte. Dacă mâine îți înalți un gard în jurul curții de 20 de metri, eu pun pariu că într-o săptămână tot o să ai privitor peste gard. Ceva de genul ăsta, da? Indiferent prin ce chinuri ar trece, să cheme alpiniștii, să le bată cuie, să-și cumpere scări, să cheme pompierii, dar noi trebuie să ne uităm peste gard la ăla. Ca pe timpul lui Nicu, al dracu, ăla, uite, are butelie. Ăla mănâncă salam, domne, și scrie acolo. Așa suntem. Hai să devenim o comunitate. Noi nu suntem o comunitate. În momentul când vom deveni o comunitate de oameni, și știți când va veni acel dar moment? Dar cum face asta? Când că au încercat alții, au încercat. Pe stradă. Avea de ce Balfăgădău sloganul acela, bun de altfel, împreună. Dar asta voia să creeze o comunitate, n-a reușit. Eu am alt slogan. Care? Care l-am noi. Când vom deveni noi. Ba, dar cum face? Nu eu. Nu eu. Da, da. Noi. Când vom deveni acest noi. Mă uitam cu prieteni, știți că sunt pe internet filmulețele alea la englezi, la americani, la indieni, la unde vrei, în care e unul deghizat în tufiș și când trec pe lângă tine se mișcă tufișul și toată lumea nebunită că se sperie. Ia gândește-te ce ar fi să pui un tufiș de ăsta. Eu mă fac tufiș și trec două doamne pe stradă și eu mișc tufișul. Cam ce am putea noi să auzim? Alea, în filme, toată lumea râde, își dă seama că e o chestie haioasă. E mai relaxată. La noi ce am putea să auzim? Câte generații deja trecute în neființă s-ar întoarce așa pomenite după buze? Da, aveți dreptate, m-am gândit la asta. Ăștia suntem, noi suntem puțin mai răi. În momentul în care să ne strângem toți așa la oaltă și o să înțelegem că nu neapărat binele meu reprezintă binele comunității, atunci o să venim cu picioarele pe pământ. O să se întâmple asta prea curând. Ba, o să se întâmple. Nu știu când. Nu văd cum. N-are cum să nu se întâmple. Am astăzi obținut dumneavoastră așa din fire că ați avut, nu știu, evenimentele acelea în trecut în care ați adunat mii de oameni sau zeci de mii de oameni. Ați reușit să coagulați un pic comunitatea și am văzut oameni de diverse facturi care au
Dar nu se mai... Nu, lumea vine. Eu pun pariu cu noastră că lumea vine. Un eveniment frumos. Un eveniment în care arăți suflet. Un eveniment făcut pentru comunitate. N-are cum să nu strângă lume. Pă bune. Un eveniment în care chem Constanțeanu să participe, nu știu, pentru Constanța. Păi da, dar n-am văzut. Am văzut acea încercare a dumneavoastră de doctorul. Pentru că nu se fac, pentru că nu se fac multe. N-am mai văzut de atunci. Mai văzut așa vreo adunare de oameni? Hai să-ți mai spun oameni? Ceva. Ca în orice sport, adică, scuze, ca și în sport, ca să devii, să ajungi la performanță, trebuie să faci antrenamente. Dacă noi avem un antrenament odată la 10 ani, este foarte greu să performezi. Da? Să le faci mai repede. M-a sunat anul trecut. Da, anul trecut până noiembrie, decembrie. Era la noi nu mai știu ce s-a făcut. Cu food truck, o chestie de genul ăsta. Sunt mai multe în fiecare an. Da, și m-a sunat, domnule, cu cine să iau legătura? Că vreau să vin și eu cu food truck-ul, are mai multe. Vreau să vin și eu cu un food truck aici, să particip la eveniment, tăcătăm și mi-a pus o întrebare. Zi-mi și mie, te rog frumos, în afară de asta, dacă vreau să iau un truck de ăsta și să-l pur permanent în Constanța, care zonele unde ar putea să-l pun? N-avem. Trebuie să ne deschidem un pic. Să ne deschidem către lume. Nu ai cum să fii cunoscut dacă nu ai cu ce să te faci cunoscut. Nu ai cum să devii mai bun dacă nu ești tu mai bun. Da, pregătiți ceva din partea comunității pentru această vară, această vară, toamnă? Ce? Nu știu, am depus două proiecte, așteptăm să vedem dacă luăm ok. Legea 350 la primărie? Nu vă spun. Județean? Am înțeles. Dar nu vreau să vă spun. Terminați cu chestiile astea. Ați depus două proiecte. Așa. Avem în pregătire o expoziție a unei doamne, într-adevăr, de origine greacă, o doamnă extraordinar de... care a trecut în neființă, din păcate, acum o lună și care a lăsat cadou unui nepot din comunitate 32 de lucrări de excepție din repertoriu cinematografic, teatru și așa mai departe. Un gen de afișe făcute de mână de excepție, da? Și suntem în discuții să facem o galerie unde să le prezentăm pe toate, pentru că, într-adevăr, sunt de excepție. Mai avem multe, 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 multe. Nu vă ascund că vin zilele Constanței, da? Unde vom participa, vom face, vom drege, vom de toate. Avem mai multe proiecte. Cu ansamblul Nerpis, da? Se cântă, și cu ansamblul se cântă și pe gură, se și dansează, nu numai noi. Nu numai noi. Lucrăm la un program frumos. Și așa mai departe. Nu mi-amintesc. Eu acum mă dau și mare, îți dai seama. Nu mi-amintesc să fi avut un eveniment care să nu fi fost și de bun gust și care să fie și bine. Sincer. Ați văzut, am avut și acum pe 30 aprilie. La Casa de Cultură. Din păcate... pe 29 a fost ziua, pe 29 aprilie a fost ziua internațională a dansului. Noi fiind membri ai Consiliului Internațional al Dansului, la un moment dat suntem obligați să facem, să ținem un eveniment de genul ăsta. N-am putut pentru că pe 30 am făcut spectacolul. Dar cam fiecare an, începând de anul viitor încolo, să dea Dumnezeu să nu mai fie neamul COVID în forță, vom face și Ziua Internațională a Dansului, unde ați văzut că când faci Ziua Internațională a Dansului, din păcate, din cauza timpului, nu ai cum să chem pe scenă tot ce înseamnă ansamblu, pentru că așa ar trebui făcut. Oricine este în Constanță și este un ansamblu adevărat, trebuie chemat pe scenă să performeze. De la dans din buric până la, nu știu, dacă încă n-am dat de unul cu fluierul să iasă șarpele din coș, n-avem de genul ăsta. Da, dar va dura, va fi un spectacol foarte lung. Am văzut ceva asemănături și s-a întins pe, nu știu, durată 3 zile. Noi l-am ținut parcă 4 ore cel mai lung care l-am avut până acum. Dar am avut din tot spectrul.
din tot ce înseamnă dans, că e latin, că e și așa mai departe. Și îl facem în fiecare an. Pentru că la un moment dat e și datoria noastră, că de-aia suntem membri acolo. Da, sprijin permis de la București, am văzut că a fost și președintele comității alături de dumneavoastră. N-are cum, suntem comunitatea elenă, Elpis, Constanța, membră a Uniunii Elene din România, nenea Antonia Disăsta e și vicepreședintele Uniunii Elene din România, n-are cum să nu vină. Da? La fel cum și noi ne ducem la toate evenimentele. Ați văzut, toți am încercat, toți din toate comunitățile, pentru că era războiul chiar în curs, curgeau bombe pe peste tot, de ziua Greciei, să încercăm să stăm mai jos un pic. Am fost doar la biserică, am convenit toți de comun acord, Uniunea Elenă din România, în sala Rosetti a Parlamentului România, a făcut un concert simfonic și ne-am rezumat un pic la numai la asta. Pentru că nu poți... E totuși suferința unor oameni acolo. Era prea aproape, prea încinse spiritele ca să putem să facem. Dar la un moment dat nu poți să nu faci și de asta l-am făcut pe 30 aprilie. A mai durat o lună și 5 zile până să facem noi evenimentul. Înțelegerea cu fundația aceea din Turcia pentru școala... Aia a căzut, a picat. Acum am cerut de la primărie un extras ce avem voie să facem la școală. Ce vă să faci acolo? V-ați hotărât sau încă sunteți în discuții? Haideți să vedem întâi ce putem să facem. Ați înaintat o cerere pentru certificat de urbanism, exact. Probabil de informare. Să vedem de informare, să vedem ce avem voie să facem acolo, după care și-au manifestat mai mulți de data asta cu buzunarul plin, așa, că vor să facă. Vor să o pună la punct. Nu numai din comunitate, nu? Nu. Deci căutați un fel de colaborare. Exact. Și îi dăm de cap. Ați văzut, am pus acolo o plasă, au început să cadă puțin din cornișă, am pus niște plase ca să nu cadă cuiva în cap sau pe o mașină și așa mai departe, dar în scurt timp vom începe lucrările. Am înțeles, cursurile de limbă greacă și de dansă s-au reluat, nu? Nu numai că s-au reluat, v-am mai spus în emisiuni, sunt olimpiade la nivel internațional. Toate țările au o olimpiadă. Olimpiada de limbă greacă nu există în Grecia, nu există în America, nu există nicăieri în lume decât în România. Este copilul chiar deputatului și președintele nostru Zisopol. El a adus-o, a crescut-o și vreau să spun că este olimpiadă internațională de limbă greacă. A fost faza județeană. Clar, din Constanța au fost 4 elevi. Din acești 4 elevi au trecut în partea națională, 3. Trei la națională? 3 la națională. Dintre care 3, 2 fete și un băiat. Băiatul, ca toți băieții, că parcă mă recunosc și eu, când a citit enunțul, a zis că îl cite, dar cum sunt băieții, citesc așa mai pe diagonală. Și a luat doar mențiune. În schimb, avem o fată, este premiu 2 la Olimpiada Națională și încă o fată, premiu 3 la Olimpiada Națională. Fiind premiu 2 și 3, este clar că se califică la Olimpiada Internațională, ce va avea loc în iulie, dacă nu mă înșel, sau în august. Și cu ajutorul Dumnezeu ținem toți, nu pumnii, degete, picioare, ce vreți, încrucișate, să reușim să avem și un de-al nostru constanțean, pentru că hai să vorbim cinstit, nu știu cât contează că e parte din comunitatea greacă, în primul rând, contează că reprezintă Constanța. Da, știrile acestea sunt frumoase și fac exact. Da, o imagine frumoasă orașului. Citeam ieri că o elevă de la o școală militară a câștigat premiul 2 la Olimpiada de Italiană, fără să facă italiană la școală. Așa copii deștepți aveau. Nu numai deștepți, copii care extraordinar. Se preocupă de o chestie care le place, pentru că n-a învățat italiană că a dat cineva cu biciu în ea. Nu, cu siguranță. Sau, pentru că i-a plăcut. Chestia asta. Și de aici, ducându-te la olimpiadă, și mai ales în partea internațională, îți dai seama că ai, cum să spun, câștigând faza națională, la un moment dat ai și beneficii. Pentru că examenul de clasa a 12-a, bacaloreatul,
îl dai împreună cu olimpicii. Subiectele sunt puțin mai ușoare. În momentul în care te duci la internațională, este clar că ai și un loc asigurat dacă vrei să continui pe linia limbii grecești sau a limbilor și așa mai departe. Ai un loc asigurat la facultate, că acolo sunt cam mulți pe loc. Da? Sunt multe beneficii dintr-o plăcere a ta că ai vrut să faci ceva. No, okay. Și mă bucur să văd că au venit foarte mulți copii ce de acum au spus că vor să participe la anul la olimpiadă. Pentru că, să noi spunem, limba greacă nu e ușoară. Are la ei și la ă de ne apucă amocul. Studiat greacă vechi în facultate și pot spune clar că e altceva. Dar la un moment dat, altceva. Foarte mulți vin și studiază și învață limba greacă pentru că, nu știu, noi nativi, orică aici în Constanța grecii au venit acum mii de ani și căutau pe aici lâna aia de aur și ne-am obișnuit noi sau, nu știu, s-au înfrățit așa spiritele cu băștinașii, dar ne place să mergem în Grecia, e și aproape. E și spiritul ăla haios, e și mâncarea bună, e și vremea bună, e și... Ne place. Nu ne plac cozile de la graniță, dar că s-a cam stat acum de întâi mai câteva ore. Păi da, și la nu ne plac cozile de la graniță, pentru că plac. Noi, ca virgulă constanțeni, facem tot felul de tâmpenii de proteste, foarte multe sunt chiar ok, dar unele sunt de 2 lei. Adică? În loc să ne strângem tot orașul ăsta, pe bune, în centru, în fața cui vreți noastră, n-avem ministere în Constanța, da? Și să spunem, bă, vrem mă și o cursă spre Salonic, de exemplu, după Cogălnicean, că zboară naibii 3 sferturi de oră și ajunge în Salonic. De ce nu? N-ar fi oameni să umple cursa aia? Hai se întâmplă ceva serios cu aeroportul ăsta. Erau, pentru această vară, erau hai să facem 5 curse, doamna Tonialiță. Una a picat, deci cea Blue Air de Oradea. Deci mai rămân 4 curse, din care două interne și două externe. Atât se poate. Eu am făcut din partea mea orice este posibil să fac. Pe vremurile de dinainte de ale, am făcut scrisori către prefectură, rugându-l pe prefect să ia legătura cu ministerul transporturilor, care deține aeroportul Constanța, deputat, că așa e deținut exact. De ministerul transporturilor în majoritate și Consiliul Județean Constanța. Cum să spun, am rugat deputatul nostru, i-am trimis o scrisoare, încă a făcut interpelare în Parlament pentru a introduce curse, o curs, una. Dacă am zis, băi, facem o flotilă de avioane, uitați așa să ne care spre Grecia. Una pe săptămână. Una. Gândiți-vă ce ar fi să pui o cursă de joi până duminică. Păi bun, joi, duminică. Și să pleci joia din Constanța și să vin apoi duminică. Gândiți-vă ce ar însemna și pentru noi să vină greci în Constanța. Că pe bune, dacă tot ne ducem să le lăsăm noi din buzunarul nostru, de ce să nu vină și aia să ne lase de la ei? Da. Nu știu de ce ar veni, dar mă rog, să vină. Nu știu că poți să-i atragi, pentru că sunt foarte multe vestigii grecești prin care ai putea să-i atragi. Exact, da. Pe bune. Da. În afară de vestigii, dacă combine asta vestigiu grecesc cu sarmaua românească, mamă cum iese, da? Adică poți să faci, dacă iată, ești băiat poți, cu cap, da. Ai delta Dunării, da? Un loc în care, pe bune, chiar este păcat la un moment dat ca turist să nu-l vezi. Ei, și cu toate acestea nu putem să avem o cursă din această. De ce? Nu mă întreb. Uite, eu Atena. Știți bine cât m-am chinuit. Am făcut întâlniri la aeroport, inclusiv cu directorul de la Tarom, a venit. Și așa mai departe, cu toți factorii ăștia care ar trebui să decidă. Dar n-am putut să ajung mai sus decât am ajuns. Probabil acolo e cheia fermecată în care să zică cineva, dați bă și la constanțeni ăștia ceva. Pentru că aeroportul ăsta n-ar de servi numai Constanța. Ar de servi și Tulcea, parte din Călăra. Adică, cu siguranță toată Dobrogea și puțin lângă. Da. Poate suntem prea aproape de București. Bineînțeles că au apărut alealte. Când începeam eu să zic de o cursă spre Grecia, că acolo pot să spun
pot să spun de ce vreau o cursă spre Grecia, în afară de faptul că să plecăm în weekend să mă duc să mănânc un tzatziki și să vin înapoi, ai partea comercială. Da? O comunitate importantă de afaceri, exact, aici în Constanță. Avem portul, piese de schimb pentru nave, schimburi de echipaj pentru navele care sunt în șantier sau nave care vin în Constanța. Și N. Deci s-ar justifica, dar asta din punctul meu de vedere și ce știu despre partea cu zbor spre Grecia. Bineînțeles că au început să apară Basilica Ioana Gheorghe, dar și de ce nu și spre Vasile, dar de ce nu și Trieste, dar de ce nu și Roma, dar de ce nu și eu, dar de ce nu și... Bă, hai bă să le luăm pe rând. Dacă oricum nu se face nimic. Dar nu e rău să avem și zboruri spre Doamne Spania, ferește, spre Germania, spre... Păi câți n-ar pleca weekendul ăsta în Grecia, weekendul viitor spre Spania, ăla altul în Portugalia, ăla altul nu știu unde. Mă ceartă lumea că mai compar Constanța cu Clujul, dar aeroportul de acolo e la anumită distanță, dar nu Cluj. Suceava, de pe Suceava poți să spor și în Egipt, poți să spor cam undeva. Dar după Craiova sunt 3 zboruri pe săptămână în Grecia. Despre ce vorbim? După Craiova. Craiova. Despre ce vorbim noi? Și aici sunt 4 zboruri toată săptămâna. 4 toate. Păi da, noi avem săptămâna mai mică. Trebuie să spunem, transportului și Consiliul Județean Constanța, că ei sunt acționari acolo, ce Dumnezeu fac de nu fac mare lucru pe aeroportul ăla. E, bun, toată lumea trage și bineînțeles am găsit motivul la mișto. Așa a spus, a dus americani, ca... Americani, nu ne lasă americani. Da. Nu e voie. E drept că acolo e și o bază militară americană, dar e la fel de drept că aterizează și avioane comerciale. Mămule, atâta timp cât oricine după pământul ăsta care are sateliți în aer se uită la tine și cum citești ziarul în orice colț al lumii fi, așa nu cred că e un secret ce se întâmplă. Războiul din Ucraina. Firme private americane cartografiază tot cu sateliți și știu orice mișcare a trupelor. Firme private. Nu mai vorbesc de guvernul american. Crezi că rușii nu au același lucru? Crezi că indienii n-au? Nu mai vorbim de chinezi. Chinezii cred că au câte un chinez cu lupă sus în satelit acolo. Vedem care... pe hartă, pe site-uri de specialitate, cum se văd dronele și deasupra noastră, Mării Negre. Exact. Și adică, văd cam tot. Da, da. Adică... E o scuză. Probabil. Am găsit scuza. Americani. Haide-mă. Bun, nu zice nimeni nimic. Americanii au venit să trăiască, să mai vină, că vin cu bani. Da? Ai văzut, se mai face pistă, se duce, se face, se... și așa mai departe. Hai mă, oameni buni, să punem o cursă. Hai să facem un protest într-adevăr și să zice, bă, o cursă. Una. Una. Ce se poate întâmpla? Da, e posibil să fie și rentabilă din punct de vedere financiar și dacă nu e rentabilă, se face așa, că așa funcționează. OMD-ul. Nu. Poate interveni OMD-ul. OMD-ul, Consiliul Județean sau altcineva. Când a venit Ryanair aici, adus de Consiliul Județean, condus de Nicușor Constantinescu, Ryanair era plătit să opereze de aici. Okay. Zbura mai multe de ei. Așa se face, da. Îl aduce, îl ajut să dezvolte o linie aeriană și apoi ea va funcționa comercial. Da, prin OMD, dacă spuneți. Da. Avem exemplu Blue Air. Care Blue Air a avut cursă. Constanța, Atena, Larnaca. Da, cu Cipru, cu tot. Într-adevăr, în prima lună a fost cât de cât grad de ocupare, dar pe fiecare cursă care trecea, într-o lună de zile, avionul a fost plin ale retur, da? Deci avem exemplu care a contat. Ok, am vorbit cu directorul de la Taro și a zis, domnule, nu vă supărați pe mine. Pentru mine o cursă să devină, eu și așa sunt în dedesubt acolo cu taromul meu. E, are pierdere, cred că de 14 ani ta română. E compania exact. De stat, ori da, oricum, e săracul, cred, în hățuri pe acolo. Și zice, dom'le, eu ca să ies stand de pământ, eu nu-mi doresc decât să ies pe zero. Ce la un moment dat. Ce grad de ocupare? 50%. 50? Dacă pe mine mă ajută, dacă se înființează OMD-ul la odată, și pe mine mă ajută, pun un avion de 80 de locuri. Da, deci îmi trebuie 40 de locuri. Da, și am niște bunkeri mai vechi, trebuie 40 exact, și de am locuri. 30 de locuri ocupate. Dacă OMD-ul ăla mai dă 10 locuri, mă subvenționează cu 10 locuri, eu atunci pot să pun cursa. Deci ar trebui să găsim 40 de oameni care vor să ducă în Grecia cu avion. Dar nu numai 40, ar trebui să găsim pentru o perioadă limitată de timp. Da.
Pentru că oricum din momentul în care pleacă, într-o foarte scurtă perioadă de timp... Lumea va învăța că există... Exact. Am avut exemple negative în cadrul agențiilor de turism. Vă spun sincer. Care au trimis oameni în București. Cu da? Blue Air. Adică? De exemplu, când a fost. Te duceai la agenția de turism să spui vreau și eu să iau un zbor de la Constanța la Atena pe data de 12. Ok, perfect, zburați după autopen. Nu, domnule, vreau din Constanța. A, n-avem din Constanța. Și avionul zbura deja. Să fim corecți. Da? De-aia la un moment dat și OMD-ul este... Ai nevoie și de promovare. Și OMD-ul este benefic. Da, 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 vreau să văd și în Atena după aia. Orice turist intră în aeroport și vrea să zboare în indiferent ce colț al lumii, să am acolo și afișe. Cu Delta Dunării, că se poate, se ajunge, zborul este și așa mai departe. Să am și o prezentare. Nu există. La ora asta, dacă cobori într-un aeroport în Atena, ioc, prezentare. Noi nu ne prea promovăm așa, în general. Nu ne prea promovăm, dar... Și ați văzut că pe litoral vin, nu știu, 3-4% din totalul turiștilor sunt străini. Adică nu atragem așa un număr de mai pomenit de străini, pentru că, mă rog, da, dar motivele sunt... Să nu uităm că în materie de orașe, dacă vreți să vă spun sincer, hai mă, nu pui Atena, pui Salonicu. Salonicu e zborul mai scurt, e mult mai ok. Și nu vă supărați, noi chiar suntem înfrățiți cu Salonicu. Constanța e înfrățită cu Salonicu ca oraș. A văzut domnul primar ducându-se acolo cu niște oameni de afaceri după el, am trecut, nu știu ce s-a întâmplat după ce a vizită, dar mă rog, okay. S-au dus. Dar am putea să preseze și ăia. Ok, nu punem noi tarum. Poate vine ăia și pun, nu știu ce, Basilică, Air Basilică. Vine Air Basilică în Constanța, duce, aduce și nu cred că n-ar veni grecul, a bune, să guste, băi, tot ai mâncat tu miel la rotisor. Ia mă, poate ești curios și cum îl facem noi în România. Sau, nu știu, sunt foarte multe. Avem studenți greci aici, da, și la Academie, și la aia, și la aia, și la aia, și la aia. Uite, am predat, de exemplu, astăzi este joi. Marți am închiriat o sală la Ibis. Am avut 20. Spune Continental acum, Ibisul s-a dus. Da, Continental Forum. Forum, sau, da. Nu da, știu. Da, da. E, au închiriat oamenii o sală la Ibis. Au venit 23 de studenți de la Universitatea din Atena, studenți în shipping, da, la care le-am predat 2 ore de ce înseamnă shipping-ul. Și așa mai departe, port, tăgădăm, cum fac în fiecare an, de fapt. Ce înseamnă portul, da, când au... românesc? Ați dat exemple de aici? Sau da, bineînțeles. Da? Nu numai de aici, din toată Marea Neagră. Înțeles, da, am vorbit în principal despre români, despre Constanța. De 4 ani de zile, asta fac, am 2-3 serii de studenți pe an, care vin în cadrul programelor, nu știu, Erasmus și așa mai departe, vin și învață. Vreți să vă spun că am tras învățămintele derivate. Și vă spun o singură chestie din... Un amănunt, așa. Constanța este un port. În materie însă de agenți maritimi, nu stăm prost. Stăm extraordinar de prost. Adică? La capitol nu avem agenți maritimi. Avem firme de agenturare. Stive. Nu prea avem agenți. Ce face agentul, rând, ca să înțeleagă toată agenți lumea? Bine pregătiți. Agentul este... Ține legătura? Nu ține legătura. Ce face? Este reprezentantul ori armatorului, ori al charterului, al navei care vine în portul Constanța. Este legătura între navă și autoritățile portare. Am înțeles. Tu nu poți să plătești ca navă să vii în portul Constanța, să deschizi seiful comandantului și să spun, ia mă, cât mă costă în portul Constanța cheltuielile portoare, 100 de lei. La agent. Nu și agent numai prin dat. Agent, pentru că la un moment dat, dacă pleacă nava și nu sunt plătite cheltuielile portoare, au ca exemplu, agentul plătește. Deci are, da? Și răspundere. Are și răspundere. Da, de asta sunt agenții, trebuie să fie foarte bine pregătiți. Toate actele,
toate actele, conosamente, monosamente și așa mai departe, sunt întocmite de agent. Pe baza ce nava încarcă, descarcă, toate actele care se mânează autorităților, operatorilor portoare și mai departe, sunt întocmite de agenți. Și nu avem noi agenți. Avem penurie de agenți. La greci umblă ăia, dezlegați cum umblă la noi, maidanezii pe străzi. Pe bune. Dar de ce avem penurie? Dar să vă mai spun, destul de bine, nu? Să vă mai spun încă o chestie. La noi un agent ar lua în jur de 1000 de euro pe lună. 1000 de euro. Aici. Asta cu muncă, să zicem, nu-i program 800. De 8 ore, nu? Te duci când vine. Nu, lava, este programul de 24 de ore. Da. Nu contează. Nu contează, nu contează. Ora, te duci, exact, în port și vine la. La noi e între 800, să zicem, și 1000 de euro pe lună. Și la vecini? La vecini este în jur de 700-800 brut. Nu cred că se câștigă mai puțin în Grecia decât jur. La noi. Pe cuvânt? Da. Brut? Da, brut. Mai scas de acolo, rămâi brut. La... Și nu găsești loc de muncă. Reține, nu găsești loc de muncă. Dar nu poți veni să muncesc aici, că bănuiesc că te descurci cu engleza, nu? Ar trebui să descurci. Clar. Da. Că, actele sunt în engleză, că doar nu să le facă armatura română. Spuneți-mi și mie cam ce nave intră românești la descărcare în port, în afară de barge. În afară de barge. Da. Adică, dar... La fel cum o să vedem, și pun pariu și chiar le-am propus universității, la fel cum vedem când te duci să bei o cafea, nu dau nume de cârcium din Constanța, și vine mai negru, mai asiatic, mai cu ochii, să-ți ia comanda de la masă sau să facă curat prin cârciumă, cred că în anumite domenii s-ar putea să... apară și alții de afară. Am văzut peste tot, da, de la curățenie stradală până la servit în restaurant. I-au dus pe străini prima dată la bucătărie, oamenii au început să ciupească puțin române, engleze și acum înțeleg că mai și servesc. Da, de fapt i-am văzut. Deci da. La mine pe stradă, cu noi vine lunea, la ora 7:30 dimineața, aia cu pubela galbenă și după aia cu pubela neagră. Până acum 3, 4, 5 luni, aia cu pubela galbenă veneau la 7:30. Aia cu pubela neagră era ghicitoarea mea. Veneau și la 6 seara. Da. De când au apărut oamenii ăștia la alții, vin aia la 7:30, ăștia vin la 8. Invariabil, pe bune. E parcă au condică. Da, trebuie da, să ridici da. Gunoiul la ora 8. La ora 8 sunt acolo. Cred că e un alt fel de cultură a muncii acolo. Asta e un subiect larg așa, între... Da. Noi și alții, vorbim, da? Chestia este că se schimbă se puțin lumea și... Se schimbă toată paradigma a ceea ce știm. Ai văzut, mulți sunt dați afară că am intrat roboții peste ei. Da. A ce le spuneți despre port celor care vin? Acum, în situația asta de război în Ucraina, cum stă portul Constanța? Așa că ar fi trebuit să fie puțin mai mare. Dacă știam că începea războiul, cred că mai turnau ăștia dane, mai turnau beton și mai făceau dane în port. E traficul în creștere, nu? Înțeleg. În shipping, în chestiile astea care se numesc agenturare, operare de marfă, vămuire, ce vreți dumneavoastră, există un slogan împământenit care spune așa: beleaua navei, bucuria agentului. Adică? Adică te lea. Dacă acum, înainte de război, se operează o marfă, nu dau ce marfă, în portul Constanța te costa, să zicem, 3 euro pe tonă, acum e 11. Dacă în portul Constanța erau nu știu câte teuri operate pe an, acum portul geme. Da? Și așa mai departe. E o bucurie pentru noi din punctul ăsta de vedere. Da? Și a început tranzit, Ucraina, vin nave, ați văzut, încărcăm porumb, vin, cereale, pleacă, cereale Ucraina, mereale, da, da. Și așa mai departe. Dacă s-ar dezvolta puțin și gândirea pe tema asta, cum am putea să operăm și mai mult, să dăm drumul la trafic, vreau să spun că am, părerea mea, că am bate Rotterdamul la funduleț. La fundulețul gol, cum se spune, da? Creșterea aceasta de la 3 la 11 euro pe tona de marfă, de unde vine? Agenții o impun, armatorii, portul, cine? Nu, vine pentru că nu sunt
operatori și nu ai unde să descarci și să încarci la volumul mare de, de nave care vin. A, deci firma din Portul Constanța spune, domnule, te costă mai mult pentru că logic. E coadă la mine, e cerere și ofertă, nu? Logic. Am înțeles. Da. Asta înseamnă totuși venituri în plus pentru toată lumea. De asta spun, da, că este extraordinar de bine pentru noi. Da, da. Da? Cu toate că n-ar trebui să ne bucurăm de nenorocirea. Da, Doamne ferește, dar e blocaj în Portul Constanța din cauza vagoanelor despre care vorbeați? Adică n-are cum să nu fie blocaj. Când vagoane sunt puține, când acum stai să vezi că încep temperaturile căldură. Și se dilată șina și o să înceapă și stai că nu mai mergem cu nu știu câți kilometri pe oră, că s-a dilatat șina. Mergem mai încet. Și suflăm în șină, îi punem aer condiționat să se contracte la loc, să treacă trenul cumva. Cât de multe sunt în portul ăsta, sunt multe, nu puteți să vă imaginați. Da. Nu puteți. Nu puteți. O puțin ordonat. N-avem nici de-a lungul timpului. De-a lungul timpului. Și într-un fel ce vrei, e și normal. Păi bune, gândește unde e Bucureștiul și ce se întâmplă în București. În București au lângă ei acolea Gara de Nord, deci circulă trenul, ăla la un ochi. Au tramvai, au un ochi. Au nu știu ce, le-au un ochi. Portul e la Reacu. Mai faci 200 și ceva de kilometri până în Constanța. Nu prea e greu să arunci un ochi încolo și să zici bă, am văzut pe ei, să știți, face, am văzut pe cei care azi a venit Grindeanu, a venit Marcel Ciolacu, i-am văzut la PMC acolo. Și nu odată, de două ori, par foarte interesați. Stai puțin, dar singurii care au venit, o să-i mai vezi, pe toți o să-i vezi. O să vină, i-am văzut. Au pus niște oameni tineri din PSD în Consiliul de Administrație, au... Ce vreau să spun e că par interesați până acum de Portul Constanța. Nu știu dacă se pricep foarte tare, dacă văzut ce oameni au pus prin Consiliu, nu par cei mai... Încă o dată spun. Hagi, ministrul transporturilor. Am se înțeles. Pricepe Hagi la port? Se pricepe Hagi la CFR? Se pricepe Hagi la avioane? Se păi pricepe, nu, dar o secundă. Consilieri care în se schimb, pricepe. În schimb, bă frate, alege-i pe aia, unii din minister cunosc. Zici că s-au născut pe scările ministerului, zici că mama lor, în loc să-i ducă la spital, i-a lăsat acolo cu coșulețul pe scară, pe bune. Și tot n-au învățat nimic în toți anii ăștia care au trecut, în afară de bârfă, mânărie, da. Cum să o facem pe aia, cum să o dregem... Atât. N-am văzut, din păcate, prea mulți constanțeni la conducerea ministerului acolo. Sau un minister. Oameni care se ocupe de Portul Constanța, care vin din Portul Constanța. În momentul în care am avut constanțeni în minister, și știți foarte bine că am avut. Știu, da. Atunci a fost benefic nu pentru constanțeni, pentru Constanța și pentru port. Pentru port. Pentru că portul ce înseamnă? Înseamnă un aport de bani în PIB-ul României, nu? Din care trăim toți. Și locuri de muncă, mai ales pentru constanțeni. Bineînțeles. Da, cred bineînțeles. Că despre asta e vorba. Aș vrea să văd oamenii care își exprimă, nu știu, capacitatea de a guverna prin locuri de muncă pe care le creează și care sunt bine plătite. Așa fac americanii, de exemplu. Spun, domnule, noi am creat atâta locuri de muncă. Așa aș vrea să vedem și aici. Nu, chestia este că ai sectoarele astea. Mănene, ai ministerul, nu știu, metalurgiei. E normal că acolo în minister să ai oameni, nu numai care se pricep la metalurgie după băncile școlii. E clar că în școală n-ai făcut în viața vieții tale metalurgie și nu știi cu ce să mănâncă metalul ăla topit. Și cât carbon să bagi în el sau nichel sau ce se mai bagă în metal. Portul Constanța, Ministerul Transporturilor, dacă l-ai secțiunea aia navală, adu-mă frate, om din Constanța, pune-l acolo, mă, să spun. Care a umblat prin Portul Constanța. Lasă naibii partidele. Lasă că ăla e de la partid. Adu-mă, frate, și unul nebun. Unul nebun care să te certe, pentru că dacă toată lumea te linge, nimeni nu te ceartă să-ți arate de fapt care e realitatea, nu o să poți să faci nimic niciodată. Da, da. Și nici tu ca ministru, poate ești bine intenționat, dar dacă n-are cine să-ți arate, degeaba, bun, și vine în Constanța și toată lumea,
oi, uita ce port avem, avem valuri, avem dane, avem se macarare. Se duc, se spune că tot e bine, se plimbă da, cu nava mai, de Saligny prin port, prin Alfator. Mai pornește castofonul, îi pune melodia aia, macarale, macarale. Știu eu ce să facă să se simtă omul bine. Îi dă o masă mișto, îi mai dă și un desert. Dar, dacă treaba rămâne, pleacă și nu se întâmplă nimic. Da, și iată, ne trezim cu oportunități, cu, mă rog, așa o întrebare. Pe mine mă bucur, de exemplu, să am în consiliul meu la comunitatea greacă niște oameni care să mă certe. Pentru că numai din ceartă, numai să-ți arate cineva, poate ce ai greșit. Numai din conlucrare poți să acolo faci niște progres, chestii frumoase. Dacă lumea spune exact. Că ești foarte bun și tu nu ești unde. Și avem exemple Constanța Stime. Da. Aștim exemplele, ne învață istoria, că atunci când împărații romani veneau câștigători în Roma, care era capitala lumii, angajau pe cineva să le sufle așa la ureche, amintește-ți că ești moritor, ca să nu ia razna. Lasă-mă cu Roma, da? Așa noi vorbim de România, da? Să te duci la președinte, la primar, să spui, bă, nu faci bine, da, asta faci bine, asta n-ai făcut bine. Să te și asculte și să vezi repercusiuni. Dar nu vorbim de istoria Romei, că oricum pe ce drum am apucat o cicător la Roma, ajungem. Dar vorbim de România. Cine e fi șoptit în ureche să o trăvească fântânile, să n-ai nici oamenii tăi de unde îți bea apă și să dea foc la grâne ca să n-ai ce să mănânci? Nu știu, cam așa e la noi. Cam așa e, diferența. Da. Bă, barem în groapele. Fă-le ceva, fă-le da. Ceva. Oamenii nu s-au gândit că se vor întoarce cumva. Adică să mă trăvesc fântâna să nu mai am de unde să bea apă, să aștept, Doamne, dăm puțină ploaie să am ce să beau, să nu mor. Adică, e o strategie care e destul de greu de înțeles. Nu e destul de greu de înțeles, de-aia s-a și înființat la Palazzo o secție specială. Am înțeles. Așa de final, domnule Antoniadis, dacă ați avea de ales să plecați într-un conciliu, că vorbeam de Grecia, dacă ați avea de ales între Salonic și Delta Dunării, ce ați alege? Știu că vă place Delta din cauza asta, vă întreb așa. Grele. V-am încurcat. Grele. V-am. Dat fiind faptul că merg de foarte multe ori în Delta Dunării, merg la Salonic. La Salonic, da? Am înțeles. Și cu ajutorul Dumnezeu mă urc în mașină așa, sau chem un taxi și zic ea, hai, la Cogălnicianu că trebuie să plec la Salonic. Cu avionul. Să sperăm că vom putea zbura și de pe Cogălnicianu să ne audă cineva. Mulțumesc mult pentru prezența în emisiune și vacanță plăcută oriunde ați vrea să mergeți în această vară. Și am uitat de Sulina. N-are nimic. De? Sulina. Ce e cu Sulina? Ei, Sulina, știți bine ce era pe vremuri Sulina. Era tot ce însemna în shipping, era la Sulina, da? Greci, armatori, case de comerț. Reprezentanța exact, Comisiei Europene. Toate erau la Sulina. Da. Cum să spun eu, acolo există un cimitir, Săpânța din Sulina, se spune. Pentru că acolo găsești prinți, prințese, de toate neamurile, naționalitățile, religiile și tot ce îți trece în cap. Însă, ce găsești acolo? Ce găsești? Singurul mormânt din Europa a unui pirat autentic. Logic, ce putea să fie piratul ăla? Altceva decât grec. Ce putea să facă piratul? Lega felinare de cornul vacilor, le plimba pe țărmul mării, că ăia la alții noaptea să creadă că sunt vapoare acolo sau vapoare. Da, și să eșueze. Da? Partea cum să zic, a fost împușcat de doi frați când? Pe 25 martie ziua națională a Greciei. Ca ideea așa. Știi că toate se leagă, au un numerologie, toate se leagă. Și acolo e un festival în fiecare an. Și mergeți acolo. Ținut de cineva din București. Dar spuneți cine. De Garlic Pub din București. Garlic Pub. Gelu. Ați spus că are mâncare bună acolo. Adică bună. Cum e mâncarea acolo? Eu cred că... Ce ați mâncat bun acolo? Eu cel puțin. Hai să nu mâniam. Dar ce ați mâncat acolo? Eu cel puțin. Pastramă. Ca acolo. N-am mâncat în viața mea. Ce pastramă de? Pastramă de oaie. Fără să aibă un zgârci înăuntru. Hai. Bun. Arată-mi unde ai mâncat vreodată. Mușchiuleț de oaie. Fără să aibă o fibră în el. Ce foame mie. Nu gătește omul decât la jar de cărbune și jar de lemn. Atât. În rest îi dă cu virgulă. E, ăsta
face... Deci asta, să știe cei care se uită, nu e reclamă. La pomană facem parastas. Acolo mâncăm o pastramă foarte bună. Sâmbătă, da? Facem parastas la Sulina. În cimitir. În cimitir la 12:30. Uite așa, cu ciorba amestecând acolo, cu fasole, cu ciolan și, bineînțeles, desertul, ce ar putea să fie altceva decât colivă sfințită, da? După care ne mutăm pe malul mării, cu berbeci la proțapă, cu focuri de tabăr, cu, vine și Mărgineanu, cu trupa, este o chestie... E un ghid în sex, să știți. Este ediția 5. A 5, nu? Ediția 5-a. Hai să găsim noi și noi ceva în Constanța. Ceva. Cum s-a legat ăsta de pirat? Găsim și noi. Dar cum ne avem? Avem gladiatori care îl puteau aici, sub Ibis, cum spune, sub Continental, e arena aia, se poate vizita, dar e închisă sub hotel. Eu cred că sunt mult mai multe. Vă dau numai un exemplu, că mă lupt de... Da, să vrem. Sunt în presă de 20 de ani și cred că scriu despre subiectul acesta de aproape 20 de ani. Nimeni n-a făcut nimic, deși poate fi pus în valoare foarte, foarte ușor. Hai să tragem o concluzie de sfârșit? Da. Și am terminat? Am terminat. Una. Vă ascult. Noi. Bun, încheiem așa. Noi, mulțumesc pentru prezență, ne și, și poftă bună. Sărbună. Mi-ați făcut așa și mie poftă. Mulțumesc pentru prezența, ne și dumneavoastră că v-ați uitat. Să aveți o zi excelentă în continuare.